Îți mulțumesc. Numele Academiei de Poliție este târât într-un scandal rușinos. Sunt suspiciuni de fraudare a unor examene, iar anchetatorii fac investigații. Asta după ce doi absolvenți ai instituției de învățământ au depus plângeri penale în care au sesizat că s-ar fi modificat notele de final. Miza ar fi fost ca titulatura de șef de promoție să fie dată cu dedicație. Numai puțin de 50 de tineri ofițeri au ajuns în fața anchetatorilor la audieri și stăm acum de vorbă cu comisarul șef, profesor universitar Nicolae Radu de la Academia de Poliție. Bun găsit! Bună ziua dumneavoastră și telespectatorilor B1 TV. Ne bucurăm să vă avem alături de noi și ne bucurăm că ne oferiți posibilitatea să exprimăm un punct de vedere din partea Academiei de Poliție Alexandru Ioan Cuza. În ceea ce privește situația prezentată de dumneavoastră, personal îmi place să cred că la nivelul Academiei de Poliție Alexandru Ioan Cuza nu poate fi vorba de o fraudă în privința examen de licență sesiune 2017. Conducerea Academiei de Poliție Alexandru Ioan Cuza și în mod deosebit rectorul Academiei de Poliție aflat în funcție, profesor Daniel Costel Torje, susțin pe deplin eforturile desfășurate în momentul de față pentru clarificarea aspectelor și firesc pentru stabilirea adevărului. Tot ceea ce putem să vă mai spunem într-o astfel de situație este că, într-adevăr, există în momentul de față la parchet un dosar aflat în etapă in rem, urmarea unei plângeri formulate de către un absolvent al Academiei de Poliție Alexandru Ioan Cuza din promoția 2017, care apreciază că a fost nedreptățit în ceea ce înseamnă media finală de absolvire, respectiv ierarhizarea în ceea ce înseamnă ca șef de promoție. Ne dorim ca astfel de lucruri să nu se confirme. De asemenea, dorim să avem în atenție că Academia de Poliție Alexandru Ioan Cuza a manifestat de fiecare dată preocupare pentru performanță și nu numai atât, și o preocupare deosebită pentru a rămâne o instituție centrată pe calitate, pe formarea viitorilor ofițeri ai Ministerului Afacerilor Interne. Domnule Radu, prorectorul Academiei și președintele Comisiei Examenului de Licență, susținut în luna iulie, cum a spus și dumneavoastră, și-a dat demisia săptămâna trecută. Are vreo legătură cu ceea ce se întâmplă acum vis-a-vis de Academia de Poliție? Întrebarea dumneavoastră ne ajută foarte mult și nu putem decât să mulțumim pe 1 TV pentru că veniți cu astfel de situații, cu astfel de întrebări. Ne ajută foarte mult pentru clarificarea adevărului. Înțeleg și eu că, într-adevăr, primul rector, rectorul 1, prorectorul 1 al Academiei de Poliție Alexandru Ioan Cuza și-a înaintat un raport de demisie din funcția de prorector în săptămâna trecută, dar din câte am ca informații la momentul respectiv, motivele au fost motive personale. Nu au putut fi făcute corelații la data respectivă și la data prezentă cu situația creată de acest eveniment, să-i spunem noi, care este departe de a fi totuși un scandal pentru Academia de Poliție, respectiv examen de licență 2017. În ceea ce înseamnă președintele Comisiei de Licență, nu am această informație și, din păcate, nu pot să confirm dacă este o altă situație legată de examen de licență 2017. Am rugămintea, atât către B1 TV, cât și de respectatorii dumneavoastră, opinia publică, pentru mai importantă și eficientă informare, să reținem că Academia de Poliție Alexandru Ioan Cuza face eforturi și depune eforturi constante pentru ceea ce înseamnă formarea viitorilor ofițeri ai Ministerului Afacerilor Interne și, dincolo de toate, pentru a veni în întâmpinarea numărului mare de candidați care știm de fiecare dată s-au luptat și se luptă pentru un loc în Academia de Poliție Alexandru Ioan Cuza. Este trist că astfel de momente apar în viața noastră academică și ne dorim ca toate aceste informații să nu se confirme. Înțeleg că, de asemenea, corpul de control a fost la Academia de Poliție. Cine a sesizat această instituție și ce au căutat acolo? Punctual, așa cum este și întrebarea dumneavoastră, putem să spunem că la momentul, după absolvire promoție 2017, după examen de licență din iulie 2017, au fost formulate plângeri către Corpul de Control al Ministerului Afacerilor Interne. Corpul de Control al Ministerului Afacerilor Interne a reacționat, a luat act de plângere respective și a demarat proceduri de verificare, dar în etapa imediat următoare, fiind depuse plângeri penale din partea candidaților, din partea absolvenților, din partea unui absolvent, din câte am înțeles și eu, din Academia de Poliție Alexandru Ioan Cuza, etapa de verificare din partea Corpului de Control al Ministerului Afacerilor Interne a fost întreruptă, încetată temporar și declinate competențele fiind către parchet pentru clarificarea acestor aspecte și respectiv în stabilire dacă există o infracțiune reprezentate sau nu. Vă mulțumim foarte mult, domnule Nicolae Radu.